S-a auzit de aici. Poate următoarea concurentă ne pregătește ceva mai bun. Luca, a tavola che è pronto? Mangiamo? Lasagne italiane. Lasagne italiane fatte in Romania. Trăiască bucătăria asta? Alegria! Alegria! Ciao, mă numesc Ilaria Sardiello, sunt italiancă din Verona, dar dragostea pentru actual soțul meu român, am venit aici să trăiesc în orașul Alba Iulia, care e foarte, foarte frumos. Aici e un pic mai drăguț viața. 1, 2, 3, via! Și copii crește un pic mai bine, cu aer curat și împreună cu bunicii. Mia figlia ha il fattore X. Mi ammazza quando dice così. Eu vreau să ajung cât mai departe pot și vreau să transmite multe la persoane care mi ascultă, care și acum sunt emoționată. Nu, stai. E foarte important muzica pentru mine. Trăiesc un vis când stau aici. Chiar trăiesc un vis. Nu am făcut nimic pentru mine și odată fac ceva. Și atunci plec. Încerc să fac și eu pentru mine și pentru sufletul meu. Bună seara! Bine ai venit la X Factor. Cum te cheamă? Mă numesc Ilaria Sardiello, viu din Alba Iulia, dar de fapt sunt italiană. Și nu. Am venit aici pentru dragoste. Pentru mine? Nu pentru soțul meu. Ah. Liniștit, nu. Am 2 copii, nu, m-am căsătorit, nu, acum sunt gata. Nu, bine, nu gata, dar... Stau bine. Datorită soțului ai venit la România. Da, l-am întâlnit în Italia. Așa? Și el mi-a spus că e neamț, dar... Așa suntem noi românii. Da. Ochi albaștri blonzi. Da. Ia? Unde... Și mi-a spus că are 30 de ani, din fapt, nu a fost așa. Are 22 de ani. Șmecher. Da, foarte șmecher. Șmecher românul. Prima dată se uita la mine așa, drăguț, sensibil, plin de dragoste. El se uita la mine și m-a făcut poze. A început să face poze. Toată seara a făcut să face poze. Băi, tu ne-a zis, da. Aha, eu da, gata, cu poza asta. A fost o întâlnire frumoasă. Da, dar a fost dragoste. Imediat. A fost dragoste imediat. Eu vreau să cânt o piesă în românească, mă scuzați, că am accentul și un pic așa. Hai să te ascultăm. Ilaria, in bocca al lupo. Sper să treci, poate mâine pe aici. Te petreci și mă uit la tine, parcă pierd ceva din mine zău. E greu, poate dacă ploaia s-ar opri și din cer nu să mai cadă lacrimi, stelele ar sări, tu ai venit. Mulțumesc frumos! Mulțumesc! Aș fi vrut să mă surprinzi, dar a fost o interpretare de muzică ușoară pe o baladă rock. Ăsta e un cântec care are o energie, are o forță. Trebuia să te duci acolo, în zona aia. În orice caz, ai cântat corect în limba română, corect, frumos și românește. Mulțumesc! Ilaria, Da? mai ai vreo piesă pregătită pentru noi? Da, am meravigliosa creatura su Caruso. Măcar puțin, vă rog. Bine, dragă Delia. Mulțumesc. Eu vă mulțumesc! Monti, mari e fiumi attraverserò dentro la tua terra, mi ritroverai meravigliosa Creatura, sei sola al mondo. meravigliosa
Ilaria, să-i Genială. mulțumești Deliei, pentru că de-abia acum o aud pe Ilaria Sardielo. Acum știu cine e. Că nu mă fac să plâng. Că nu mă fac să plâng. Aiurea, nu Ilaria, e Gianna Nannini. Gianna Nannini. Nu, scuzați. Acum știu cine ești. Ai avut energie, ai avut zmanes, ai fost aici, ai fost tu. Da, asta sunt eu, chiar. Lasă cargo. Dar e mai bine, le lăsam acasă atunci. Nu stau. Acasă. Da, casa. Acasă, nu, liniștit, că lăsam acasă. Ceau, cargo, ceau. Doamne, doamne, doamne. Primul cântec nu m-a convins, al doilea m-a convins. Da. Mulțumesc. Da. Mulțumesc. De Lione. Înseamnă să cânti ceva, să te simți sigură și să înțelegi ceea ce cânti, să fie ce ai trăit tu și ce ai simțit tu, cu adevărat. Da. Doamne. Răspunsul meu pentru tine este da! Mulțumesc, mulțumesc frumos. Ilaria Sardiello. Încă o dată, să nu mă faci să plângă. No, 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 no. Ba da, o să plângi, fii atent aici. Din partea mea pentru tine, sì, certo che sì! Piangi adesso! Piangi, piangi! Piangi! Gianna Nannini a venit la noi în țară! Mulțumesc toată lumea, mulțumesc. Italia își pierde cântăreții din România! Mulțumesc frumos. Ciao! Aș vrea să intre acum și rost la Mazzotti, vă rog frumos! Este extraordinar. Ce vezi? Cu greu am rezistat. Eu nu știu dacă a plâns. Da, mi-a făcut să plâng. Chiar? Nu, Chiar? Odată în viață ai plâns pentru mine? Oi!